Vă vorbesc de un timp pe care cei tineri nu au cum să-l știe. Bucureștiul pe atunci își agăța felinarul la ferestrele noastre și casa modestă ce ne servea de cuib nu impresiona. Acolo ne-am văzut, eu nu aveam ce mânca, iar tu pozai nud. Viață, boemă, viață, boemă, asta însemna fericirea. Viață, boemă, viață, boemă, și atunci prețuiam iubirea. Prin cafenelele în jur eram câțiva oameni ce așteptam faima și, deși nevoiași, cu foame mare, noi tot visam frumos. Iar când vreun bistro pentru o masă caldă ne lua o pictură, noi recitam versuri, grupați lângă o sobă, uitând de iarna grea. Viață, boemă, viață, boemă, cu-n zâmbet spuneam, ești frumoasă. Viață, boemă, viață, boemă, și-un sărut ne purta către casă. Adesea mi se întâmpla, în fața șevaletului, să petrec nopți albe, retușând desenul liniei unui sân, conturul unui șold, și dimineața, în sfârșit, ne așezam la o cafea cu frișcă, epuizați, dar încântați. Trebuia să ne iubim și să iubim viața. Viață, boemă, viață, boemă, 20 de ani aveam. Viață, boemă, viață, boemă, și cu aer noi ne hrăneam. Dacă într-o zi oarecare fac o mică plimbare la vechea mea adresă, nu mai recunosc nici zidurile, nici străzile care mi-au cunoscut tinerețea. Sus la o scară caut atelierul din care nimic nu mai dăinuie. În noul său decor, Bucureștiul pare trist și felinarele s-au stins. Viață, boemă, viață, boemă, eram tineri, eram nebuni. Viață, boemă, viață, boemă, nu mai înseamnă nimic acum.